Salut și bine ai revenit pe canalul Casino.io. Astăzi ne uităm peste cazinoul Blue Vegas, un cripto-casino internațional cu un bonus generos de bun venit și la care poți juca o sumedenie de jocuri. Site-ul este disponibil în engleză pentru moment. Hai să vedem procesul de înregistrare. Apasă butonul verde Join Now din bara de sus și completează apoi formularul cu un nume de utilizator, o adresă de e-mail și o parolă. Completează apoi restul datelor personale precum nume, prenume, adresă, monedă și număr de telefon. Bifează la final că accepți termenii și condițiile precum și obținerea de promoții. Apasă butonul Sign Up și confirmă apoi adresa de e-mail. Odată înregistrat, vei putea explora jocurile și promoțiile. La Blue Vegas vei găsi fel de fel de promoții și turnee cu premii care rulează constant. Bonusul de bun venit pentru jucătorii noi ajunge până la 2000 de euro, adică 10.000 de lei și 200 de rotiri la jocul Starburst. Dacă tot a venit vorba de jocuri, hai să vedem ce poți juca. În secțiunea Games găsești câteva mii de jocuri de casino de la producători de top. Poți folosi meniul pentru a sorta jocuri noi, sloturi, jocuri de masă, jocuri la care poți cumpăra bonusul, jocuri cu jackpot progresiv sau jocuri de live casino cu dealeri reali. Există și un club VIP care îți oferă niște recompense extra pe măsură ce avansezi. Aceste recompense cuprind un manager de cont personal, cadouri, limite mai mari pentru retrageri și timpi mai scurți de procesare și multe alte surprize. Poți deveni jucător VIP acumulând puncte de pe urma depunerilor efectuate. Metodele de plată cuprind atât variante standard precum carduri, transferul bancar sau portofele electronice, cât și plăți în criptomonede. Depunerea minimă este de 20 de euro. Dacă ai nevoie de suport, apasă pe iconița din dreapta jos și se va deschide o fereastră. Apasă pe Chat Now pentru a vorbi cu un operator. Suportul este disponibil doar în engleză. Timpul nostru de răspuns a fost de 16 minute. Pe site-ul nostru casino.io găsești recenzia completă pentru Blue Vegas, cu detalii pe larg pentru fiecare pas necesar pentru a juca. Pe site găsești de asemenea secțiuni pentru fel de categorii de cazinouri străine, recenzii detaliate, multe tipuri de bonusuri și mai ales mii de jocuri gratis. Avem categorii dedicate pentru cele mai populare jocuri de la producători de top. Ai și o secțiune specială pentru cazinouri cripto. În secțiunea de păcănele gratis vei găsi peste 7000 de jocuri precum Shining Crown sau 100 Burning Hot. Pentru a juca gratis, apasă butonul Joacă demo și jocul se deschide instant. Poți juca nelimitat, exact la fel ca la aparate. Toate jocurile sunt disponibile și pe mobil. Abonează-te la canalul nostru de YouTube pentru a vedea cele mai noi cazinouri și jocuri.